All you need is the knowledge and a little imagination. We'll take the case of two men who have come up with an idea of reaching a captive audience. It may seem silly, but after you think about it, the idea works. How do they call it? Red carpet? Așa. Ok, salutări la podcastul din Moldova. Am decis noi să intrăm în lumea podcastului cu mai specific actoricesc, ca să avem invitați mai mult din industria artelor, actori, cântăreți, interpreți, pictori, cui îi place karaoke și mai departe. TikToker, da, TikTok acum e o artă aparte. Și am... Să nu vorbim de calitatea acestei arte, dar... eu tot filmez TikTok, bratan, nu te încorda. Am decis... Haideți! Tap. Acolo, tap. Aici noi am notat ce poate fi mai interesant decât viața unui artist de Moldova, acolo sex, rock and roll, blackjack, poker, ce mai era aici, turnee, filme, action. Da, cumva asta discutăm, ne-am propus să discutăm despre artiștii din Moldova, de după culise. Dacă e despre artiști, nu, eu sunt pur și simplu actor, actor de film Bogdan Bătlan, actor, regizor de teatru Negin Nicolae. Eu un simplu actor venit din Hâncești. Deci, avem astăzi ca invitat celebru actor, tiktoker, interpret, actor de videoclipuri la Magnat, Feoctist, Capușon, etc. Pilona teatrului Basarabean. Absolvent a vestitului actor, pedagog, regizor, actor de film, absolvent la școala Șukin din Moscova în perioada sovietică, Emil Gaju. Și în ultimul rând actor la teatru Eugen Ionescu. Da. Și Anatol Dorbală, uitați. Și Anatol Dorbală, evident, tiktoker, instagramer, regizor de film, actor de teatru, regizor de teatru. Și One Love. Mai recent, creatorul lui Călin, soțul lui Aline și, într-un cuvânt, colegul nostru iubit de la facultate. Care, într-un cuvânt, influencer. Nu mă așteptam Stai. Influencer, Facebook video creator, tatălui Călin, soțul Aline și deja. Și YouTuber. 7000 de fani. Da, YouTuber, da. Patria actor. Unde patria și actor e actor. Da, eu am să fac așa un rezumat. Așa de mult s-a spus, dar oamenii de fapt care fac așa de multe nu fac nimic. Așa că Stasia nu fac nimic, Silviu. Și Modest încă, mai adăugăm aici. Silviu a insistat și ne-a inspirat atunci când ne-a spus să-i punem întrebări așa cât mai... dificile. Originale. Dar nu dificile, mai provocatoare, mai vinovate. Da, din două perspective. M-am săturat să vorbesc cum am ales actoria și ce am făcut la colegiu și cum de la sport am ajuns la actorie. Nu, da, atâtea interviuri în Moldova am dat cât deja... Da. Așa, deci cum tu ai decis să fii actor? A fost odată o zi când am zis... Ok, Silviu, hai să începem cu întrebări. Cum e să fii actor în Republica Moldova? Cred că e mai interesant decât în toate statele lumii. Unite? Nu. Moldovii, cum a spus Ionel Strate. Pentru că aici a fi actor e o provocare mare. De fapt, în Moldova, în general, aceeași întrebare poți să pui și profesor. Cum e să fii profesor, cum e să fii doctor în Republica Moldova, dacă ne vorbim despre partea materială. Despre partea artistică, e bine. Pe alocuri suntem în urmă cu mult de unele state, dar... Ok, să fac un parantez, nu vorbești chiar așa de mult. Alo. Chiar ești Dar de ce? Cum crezi tu? Care e cauza că noi suntem așa în urmă în teatru? Tu ești actor de teatru, dar la Eugen Ionescu. Da. Ok, eu tot sunt de părerea că teatrul nostru, chiar dacă faci un spectacole calitative, ele, hai să spunem așa, nu țin mâna pe puls. Adică... Asta o sunat, nu țin mâna pe puls. Nu, eu am vrut să spun... Țin mâna pe puls, a apărut și o știre, că acum actrițele... Apropo, o temă de discuții foarte... Da. Cum crezi tu? Cine poartă vina? Noi suntem proaspeți absolvenți a Academiei de Muzică, Teatru și Arte Plastice. Noi suntem oamenii care la
Academiei spuneam, băi, ce de rahat fac în teatre, băi, cum se poate așa, ok, nu despre tot, dar însăși noi ne impuneam, eu nu știu cum acum la tine sau la mine sau la Bogdan, noi ne impuneam ca un val nou, o încercare de, adică tu când ești în Academie și treci prin toate chestiile astea, tu realizezi că ai nevoie, este nevoie de un val nou de teatru moldovenesc. Dacă, eu nu cred că doar noi am fost așa, toți au fost, toate cursurile au crezut că eu să aduc un val nou de teatru, dar până la urmă ar fi trist un pic să mă jălui faptul că, uite, Moldova e trist, pentru că am făcut câteva roluri și mi s-a oferit ocazia să joc niște roluri, cum e corect, centrale sau principale, nu știu, n-am mai căutat să văd cum e corect, dar nu mă jălui din punctul ăsta de vedere. Un pic îmi pare rău că nu este industria filmului în care poți să mai filme atât de bine. Este, dar e așa o selecție atât de mare și sunt atât de Noi până la film o să ajungem mai înainte să vedem și să... Ai întrebat actor în Moldova, ai întrebat în teatru anume. În Moldova, spun. Deci să reformulăm spiritul rebel care a fost în Academie, de dorință de a schimba, de a aduce ceva nou, cumva, de a nu te conforma la ceea ce a fost. Din momentul când ai ajuns în teatru, el a dispărut sau îl mai păstrezi undeva? Sigur că nu dispare suflul ăsta, dar nu cred că este un actor care nu dorește să aducă ceva nou. Pur și simplu, la un moment dat, problemele care apar și rutina de zi cu zi, un pic îți pun pe planul 2. Aici cred că e chestia, că în Academie nu ai atât de multe probleme ce ține de poate familie, poate unde să trăiești, nu-ți ajung bani, facturi și așa mai departe. Dar când ajungi deja în teatru, apar problemele astea. Nu, tu ai avut, dacă ai avut vreo tentativă de a-ți impune spiritul ăsta rebel, de a încerca să faci ceva. De exemplu, ce ai observat. Nu, eu am auzit o frază la cineva, un actor foarte important din Republica Moldova, că a spus că atâta timp cât a fost tânăr, o încerca să absorbe de la cei mai în vârstă, cei mai experimentați, cât mai mult informație și cât mai mult practică. La etapa actuală nu vreau eu să-mi aduc ideile, pentru că ideile mele acum simt eu la vârsta asta, încă nu sunt atât cât trebuie eu să-mi impun părerea sau am viziunea unui spectacol întreg sau vreau lumii să dau, iată, uite părerea asta pentru că consider eu că eu sunt gata să arăt lumii ceva. Nu, deocamdată eu încasez. Aici ating o temă, de multe ori văd persoane care pleacă la masterat, fac masteratul imediat după Academie. Și mi s-a pus întrebarea, deci tu nu faci masterat? Și am spus, uite, nu vreau să fac masteratul ca și încă un an jumate de Academie. Vreau să încasez, să văd și asta teatru, ca să înțeleg și să-mi formez eu o părere. La momentul dat, să ajung la un nivel încât să zic, măi, nu, iată, uite, eu vreau să mă dezdepez de tot și teatru acum și vreau să fac ideea mea, să văd viziunile mele. Acum, deocamdată, încă încasez ceea ce văd în scenă, ceea ce se lucrează cu mine mai ales, văd cum lucrez cu actorii, văd dintr-o parte când mai am ocazia să mă așez. Nu, dar tu nu crezi că tactica asta care tu ai ales-o, ea n-a să-ți ucide spiritul ăsta rebel? Nu, este riscul că am să mă așez, permanent am să fiu cel care să vadă dintr-o parte și nu o să facă nimic. La sigur că este, dar... De obicei, scuză-mă că te întreb, de obicei valurile astea nu, chestiile, reformele apar de la tine, din cauza faptului că ei nu sunt într-atât imbibați de felul cum gândesc actorii care deja ei au gândire, gata. Tu știi că după 25 de ani e o probabilitate foarte mare ca viziunea ta și buretele astea care el se formează și are o viziune concretă. Adică eu cred așa, eu accept doar așa teatru. Mie mi se pare riscul mai mare când ești așa tânăr și necopt, să faci ceva, să dai în bară și la un moment dat să-ți închidă toată aspirația ta. Știi? Și mai bine mai leși un pic să încasezi, să te faci puternic. Eu, de exemplu, simt, bine, nu vorbesc de artă, dar vorbesc eu ca persoană, nu sunt atât de puternic încât să-mi pun punctul de vedere clar, știi? Și de-aia încă nu vreau să ajung în chestia asta, nu că eu consider că așa e corect și spectacolul meu de fapt e bun și voi nu sunteți corecți, dar eu, iată, viziunea mea e corectă. Încă nu sunt dat. Când am să pot să apăr toate aspectele, atunci cred că o să fie și valul ăsta de ceea ce spui tu, rebeliunea și așa. Dar bine, sunt actori care, în Moldova care acum sunt cineva și fac spectacole care mai întâi toate au jucat spectacol și au jucat roluri grele în teatru și apoi au început a monta spectacole.
Tu acum să zicem că ești într-o perioadă de acumulare, știi cum... Da, dar trebuie să recunosc că este și chestia asta de... Acomodare. Nu, că e un pic de lipsă de... Challenge, ceva... Nu, vrei să faci, dar amâni și un pic intri în depresia asta. Asta nici nu e depresie, e un fel de procrastinare care te... Nu, eu sunt de acord că Silviu, hai să spunem, el are copil, are soție. Contra asta mă motivează. Da, dar tu ai spus că, uite, acum nu poți să-ți permiți să fii ca în academie, că nu aveai nicio problemă, când puteai să stai din dimineață până noapte. Acum să zicem, știi, poate abordezi o altă tactică. Care ar fi ea? Pentru că, să înțeleg, deja nu mai poate fi actorul ăsta, slujitorul ca la biserica religios a teatrului. Acum să înțeleg că... Bine, mai am și exemple în care spun că, știi, până la urmă oricum alegi unde mai mult. Ori arta, ori familia și undeva pierzi, undeva câștigi. Deocamdată am o persoană tânără care are copil, are soții, o familie foarte fericită, îi urmăresc pe Instagram. Îs din Rusia, acum trăiesc în altă țară, dar el e un tip atât de rebel și face spectacole, face tot și nu se intersectează problemele familiale cu cele alte. Bine, nu știu direct el cum, dar văd că face și în familie îi văd. Adică tu vrei să spui că copilul nu e numai, adică nu, poate fi o barieră în asemenea chestii. Nu, categoric. Spunea Arnold Schwarzenegger, avem 24 de ore. Și noi, dacă am luat fiecare oră și am împărțit-o, nu ne ajunge timp pentru toate. Noi, pur și simplu, suntem așa că mai bine spunem... Mai avem nevoie să dormim, mai avem nevoie să mâncăm și... Da, noi mai bine spunem, n-am reușit, dar noi 3-4 ore am mâncat cu telefonul dinainte, da? Uite, acum sunt copil, da? Și am timp și pentru TikTok, de exemplu, să fac prostii de TikTok. În prima întrebare, cum e să fii actor în Republica Moldova? E super! Nu, ok, eu vreau să... Uite cât se poate discuta. Foarte financiar. Ce salariu ai tu? Ok, el nu e stabil, spune-mi o sumă aproximativă. Aha. Stai, că este... Actor din Republica Moldova. Și eu știu că tu lucrezi într-un teatru care oferă un salariu destul de bun în comparație cu alte teatre. Asta publicitate pentru Eugen Ionescu. Spune-mi o sumă, depinde, contractul fix sau și de autor? Nu, împreună? cât tu iei pe lună, adică cât tu primești pe lună. Hai să spunem în jur de 10.000. 10.000, de exemplu, punem 10.000. Da. Cum tu întreții soția, copil mic care necesită foarte mult buget, cu un salariu pe tine, în primul rând, mașina să o întreții cu 10.000 de lei? Filmări, TikTok, glumesc, nu. Nu, pe bune, eu cred că... Nu, toți mai avem câte ceva, undeva mai lucrăm în altă parte, dar bine, la un moment dat cerințele la momentul actual îmi permit și din salariul ăsta să trăiesc, să supraviețuiesc, nu să mă duc în Am înțeles, nu duci la Ibiza, chestii. Dacă ar fi după salariul meu și plecat în Ibiza, nu mai ajungeam niciodată, dar așa, mulțumesc. Nu, pe bune, tu închiriezi sau stai la apartament? Închiriezi? Cât costă chiria ta? Foarte ieftin în comparație cu chiriile de piață. Cât costă chiria ta? Nu pot spun pentru că e venită de la o persoană apropiată, rudă. Ok, de exemplu, 150 de euro. Da. Da? Ok, 150 de euro. Asta sunt undeva 3.000 de lei, da? Plus, cât vine serviciile comunale? Da. Iarna și la 2500. 2500. Ok, acum deja... 1500, vreo 1000 de lei. Nu, hai să spunem 5000 deja s-au dus, da? 5 nu. 5, da. 5 împreună cu, da. Mâncare? Evident, mâncare, benzină, copil mic, scutice, soția mai vrea undeva să iasă. Stați un pic. 10.000, am copil, soție sau... Nu, stați un pic. Eu vreau să înțeleg. Nu e așa de trist. Cum supraviețuiești tu? Pentru că eu tot așa supraviețuiesc. Mai poți mai șel, mai... Mi-ai fac un kebab acolo, reclamă la kebab și... Nu, pe bune, asta chiar e foarte curios. Nu, să înțelegi. Vreau să spun că, da, e problemă, ajungi undeva la 2 săptămâni când încet se epuizează, dar este o lege a naturii, eu nu știu cum se numește, discutam cu un coleg la cabine,
Că, măi, atunci când ai nevoie, nu știu cum, parcă Dumnezeu îți dă și apare, nu știu, o comandă, nu știu, o chestie, Băi, o reclamă, o filmare, un videoclip și... Da, dar sentimentul ăsta când tu trăiești de la un salariu la altul, la un... Băi, Vreau să mă fac... eu tot fix așa am. Și eu mă întreb, blin, asta e spatcanea. Uite, tu ai un salariu de 10.000 de lei, da? Dar salariul, Minim pe țară? nu minim, dar salariul de actor cât e? 5.000, da. Cum supraviețuiești? Tu achiți chiria, tu achiți serviciile comunale și pașa în iată, asta. Tu rămâi flămând, adică nu-ți pare că e o bătaie de joc? Omul, e așa, dar dacă stai zilnic să te gândești la asta, nu reușești nimic. Plus la asta am o motivație așa în capul meu și o chestie e că noi acum e timpul ăsta când vrei tot deodată. Vrei și salariul de 2000 de euro să vină, vrei și carieră să ai, vrei tot deodată într-un an să ai tot. Și dacă așa un pic în memorie, ceilalți care au fost tot actori sau profesori sau mama, de exemplu, mă uit la mama tot a început cu un salariu foarte mic și avea 3 copii și erau toți studenți. Închipuiți, acolo era 4.000 sau 3.000 jumătate sau 5.000. Bun, las pe 5.000, dar nu era 5.000. Nu, atunci te pui în situație. Dar acum, și mă mai pun chestia asta, băi, o să găsesc o... Cred că asta e capacitatea actorului, în primul rând. Da. Găsește cumva să iasă din situație, să Da, facă nu, niște bani. eu Băi, permanent dau exemplul ăsta. Știi, eu nu știu cum să lupți cu chestia asta, că e să nu fie ca actorul care vine... Băi, dacă noi vrem un teatru de calitate, noi avem nevoie de regizori și actori de calitate. Ca să fie actorul și regizorul Total, de calitate, el trebuie să aibă un motiv. Da. Măcar banul. cum În spun. academie ce motiv avea e? Zicem, îți dă 20.000 de lei, da? Care îți acoperă toate cheltuielile, toate necesitățile care tu vrei. Și mai pui la o parte, să duci la mare sau îți cumperi ce Am vrut să dau un exemplu, ok. Și tu, reieșind din asta, spune că la teatru vei fi 24 din 24. Deci avem în cazuri teatre private care lucrează, știi, au un volum de lucru foarte mult. Sau ți mai convenabil tu să ai cât de cât un program mai liber în care tu poți să realizezi proiecte ale tale careva. Sau teatru stabil, da? Cum se Da, spune, să stabil? zicem. Nu știu, mie mi s-a educat chestia de teatru nu e proiecte și mai era chestia aia că dacă te ia în proiect, te ia mai mult pentru cum ești tu, așa, știi, vizual. Dar într-un teatru stabil, cu actori care sunt doar de acolo, la un moment dat un regizor bun te pune în mai multe situații și în mai multe personaje ca să te poți schimba. Eu, de exemplu, mi-e mai aproape teatrul ăsta, care e vechi, sovietic. Vechi, tu să fii slujitorul teatrului. Da, și- ca în Imperialist. biserică. Da. Atunci ar trebui În să altar. renunți la TikTok, la toate proiectele. De asta era condiția, știi cum? Sau tu ești total No, implicat ok. într-o direcție. No, Nu cred că... Bogdan, Ok, referitor- ai dreptate dacă am trăit vremea aceea, știi? Atunci... Dar sunt exemple. Când trupa e atât de implicată în care n-au timp să respire și Dacă în același vorbim timp ei de se actori, desfăcut de- asta ei făceau film, dar filmul se făcea atunci, știi? Iar ei făceau și teatru de calitate și film, aveau proiecte de film. Acum, din păcate, și dacă nu e așa de mult film, unde? Da, ok, nu, Internet. e clar situația în care noi ne aflăm, eu întreb preferințele tale care ar fi. Preferințele ar Vorbim fi... de utopii, da? Vreau un teatru de ăsta fix. Sigur că orice actor vrea și proiecte, vrea și ceva nou. Dar odată ce alegi ceva nou, ori te dezlepești pe un an, doi și faci proiecte, faci spectacolele tale și asta, apoi revii sau dacă îți place așa, faci așa. Deocamdată chestia mea care vreau să rămână întipărită, sunt tânăr, mai am de învățat, vreau să învăț cât se poate, ca apoi dacă să am... Dacă creierul meu se va dezvolta și am simt nevoie că am eu ceva să spun lumii, am să spun prin a face un spectacol, a monta singur, mono, idei. Când aveam un salariu de 3800 de lei în teatru, da, asta era în primul an. Foarte bine că eu n-am prins timpul. În primul an, când eram academic. În primul an? Nu, și după aia, da, și primul după aia. academic. După aia era 4100. Sau nu, 4600. Dar 4100, apoi 4600. Bine, 4000. Am reușit atunci să-mi îngrămădesc bani și de mașină. Acum când am spus că am în jur de 10.000... Asta pe bun. Nissan. Nu, dar oricum... Dar acolo își trebuie să pui deoparte. Nu, dar mașină. am reușit timp de câteva luni să-mi adun de mașină. Acum când am 10.000, nu pot.
Practic, Ok. cât ai, atâta cheltui. Poți să ai și 2000 de euro. tu ai copil aici, să alte cheltuieli, ce vrei? Asta e că abia ai 5 luni, nu poți copil, că doamne Tu ferește. 5 luni, Copilul câți la bani cinci- puteai să îngrămădești fără Am făcut copil? cu mătrie, mi-am adunat pentru Bătier. copil haine, da, tot normal. Rudele au venit. Cum ți-i politica teatrului nostru? Eugen Ionescu. Politica la ce te vrei? Nu, în sens, direcția de montări, cum el funcționează. Teatrul e un organism. Marketing sau de la direcția teatrului, montări, atitudini, colegi, tot. Și ai vrea ca actor tu să vezi în teatrul ăsta? Ce-ți Da. lipsește? Ca să fiu sincer, eu undeva intenționez ce ar trebui să spun sau ce ar fi bine să Cenzură? spun. Nu e cenzura, e vorba că eu la momentul actual mă simt împlinit din punct de vedere că am roluri, Da. am la ce munci și nu am timp atât că să mă uit la teatru, duce o politică. Da, sunt careva lacune De și exemplu? ține de marketing, da. N-am înțeles niciodată că actorii de teatru nu sunt văzuți, nu sunt. Iată, tu faci TikTok 2 săptămâni și pui 2 videouri și faci o prostie și toată lumea te știe, dar niște actori care dau o muncă asidu în teatru, Da. nu știi lumea, efectiv nu știi Ai lumea. câteva spectacole pe lună. Ai câteva spectacole pe lună, lumea te aplaudă, ai un... Dar nu știi cine ești tu de Da, fapt. da. Eu, de exemplu, mergeam în parc și am văzut un actor de la noi care, toată viața o dedicat-o teatrului, știi? Și mergea și am avut așa un sentiment, poate actorul nu era trist, dar eu eram trist pentru el, pentru că merge lumea în stație, nimeni nici măcar nu are idei cine e Actorul a actorul. ieșit în Dar poate stradă. asta e esența unui actor, ca să nu se evidențieze atât de mult, că să fie în rând cu lumea. Nu, dar oricum, eu simt nevoie că dacă oricum venim la actorie ca să ne vadă lumea, să devenim un pic... Ego-ul tău. Da, ego-ul tău. Cât de, acum n-ar părea de arogant chestia asta, pentru că nu sunt arogant, dar de-aia mai fac pe TikTok, ca lumea să vadă că, mai fac un rol, să vină la teatru, să mă vadă un pic. Normal, un Așa. actor fără public nu e Da, actor. nu e actor, da. Cât nu ar fi că, că tu vrei să fii actor, ai făcut un rol și deja vrei să fii văzut. Nu despre asta vorbesc că mi-a părut rău pentru un actor care toată viața o trăit teatru și, din păcate, la un actor care o scos 2 cuvinte pe internet, toată lumea, wow, ce de talentat, comentarii și așa mai departe, dar la un actor care pe scenă 2 ore umblă gura și emoțiile și transpiră și îi muncă înainte de a face un spectacol, în timpul facerii spectacolului și după îi muncă și tot așa. Tu crezi că ai avut noroc? În sensul, hai să ne enumerăm. Da. Tu, în mare parte, Stai. în spectacolele care sunt, tu ești rolul principal. Da. În practic în toate. Rare ori când acolo hai un, nu știu, fune, spunem, da? Dar Da, de acolo, Nu, ai scăpat. Ca mă fune e genial acolo. Eu sper, Fune e despre mine, eu sper cât mai repede să revii la Dar, acest rol. ok, întrebare. Crezi că ești norocos? În sens că... Omul, întrebarea asta, nu știu dacă mi s-o mai pus, dar eu am răspuns la fel. Sunt un om norocos și fericit pentru că, da, într-adevăr ai dreptate. Mi s-au oferit niște roluri pe care poate cineva le-a așteptat ani de zile, cineva o Da, să... s-a întâmplat cam așa, știi? Da, poate pe alocuri mi s-au oferit, dar eu încă nu eram pregătit pentru asta sau moral, emoțional, nu știu. Da, sunt norocos. Până la urmă, cineva spune că mi s-a dat pentru factura mea, că uite, se potrivește omul ăsta. Cineva spune că băi, totuși muncă. Apropo, tu, e că uite, apreciind toată situația asta, tu crezi că ți-au dat pentru faptul că tu ești mai slăbuț, mai nu știu cum, sau pentru talent? Nu, poți fi talentat, dar poți să fii 3-4 și să trebuiască să joci un băiețel, n-ai să faci treaba. Cât de talentat n-ai fi. Da, dar vreau să spun că nu mai cred că așa au spus, dar cine e cel mai slab de acolo, că vreau să-l iau pe cel mai slab de la voi. Oricum s-a uitat și un pic. Nu e vorba de cel mai slab, dar... Nu vorbesc că cel mai talentat, dar cel puțin ceva am adus că să mi se ofere un rol central. Nu mai poți chiar atât, ține un rol central, că te potrivești, ești mănuș. Nu, dar hai să luăm așa casting-ul în teatru.
La moment nu există, nu nu există. există. Nu există nici în academie casting. Ce să mai vorbim de Adică, teatre? ce vrei să spui casting? La admitere, în Consultații? academie... Nu, în sens de, Nu, uite, nu. facem un spectacol și eu anunț, uite, vreau să montez piesa cu tare, cu așa mai departe. Bogdan, Nu tu există. ai trecut ca și mine în casting, nu? Păi, în spectacol. Da, în spectacol, Ai văzut da. cum e? Nu, păi, iată, părerea ta mi-e interesantă. Tu, hai să spun, tu ai trecut casting-ul cea mai bine dintre noi toți. Eu pot să am pretenții, eu n-am făcut bine casting-ul. Aha. E ok? Pentru că, hai să spunem, după tipaj, pentru mine a fost obișnuitor la un moment dat când erau discuții despre distribuire și între tine sau tine, că parcă sunteți la fel de grași sau la fel de slabi și cumva au fost stai puțin. Bogdan, aici cred Da, că aș avea o remarcă. Cineva, poate castingul îl motivează. De exemplu, dar sunt oameni care atunci când se uită și la celălalt, eu de exemplu sunt persoana care, permanent persoana care o am în față, o pun mai sus ca mine. Și automat când mă pun în casting, eu mă pierd un pic. Chiar dacă pot să am calități mai bune, da? Dar eu zic, dacă mă pun în concurență, eu nu sunt așa de... Tu simți o concurență, ok, noi am trecut toți casting-uri și când treci un casting e oribil. Simți parcă, nu știu, la abator nu te duce. Dar când vine vorba de un casting care e înăuntru teatrului, înăuntru echipei, E mai complicat. Mai complicat, zici? Da, nu? e E mai mai complicat, simplu. e mai Tu, de complicat. exemplu, te știi cu fiecare dintre noi, suntem ok, suntem colegi, atunci cum discutăm noi acum. Mai Corect, liber, și nu? când vine castingul, noi numim casting, dar nu e un casting, un fel de, hai să văd cine. Apoi e un pic de, față de omul celălalt să dau niște emoții, față de colegul tău unele emoții, față de persoana care te pune în casting pentru că nu are încredere în tine. Dacă ar avea încredere 100%, n-ar mai face. De ce crezi că nu e încredere? Deci poate, uneori, părerea mea. Pe mine, motivul pe mine nu mă motivează chestia asta. Mă motivează un pic, dar nu mă motivează că, uite, eu am să arăt, știi, eu am să iau casting. Sunt persoane de genul ăsta. Eu am nevoie de un pic de încredere ca să pot demonstra unele abilități pe care le dețin. Atunci, nu știu, pentru mine cred că mi se pare, aș fi vrut să fiu în casting. Poate de formă să fie, dar în același timp eu aș fi vrut să mă încerc doar eu să măsor haina personajului care acolo e, să văd. Poate eu singur ajung la concluzia că nu mi se potrivește. Știi, când există probabilitatea, nu vine regizorul și spune tu o să fii ăla, tu o să fii ăla, dar vine regizorul și spune hai, mâine ascult, de exemplu, nu știu, Hlestakov, da? Vii tu și să încerci. Tu începi să te conectezi, cauți, să te dezvolți, nu stai, dar hai să spunem așa, sunt persoane în teatru care le s-au oferit de vreo 2-3 ori, lor nu le-a reușit și acum ei însă se duc într-un degradeu și la un moment merge plafonare. Din cauza că ce se montează acolo, suflete moarte, dar mie precis n-a să-mi dai personaj central. Mă duc să-mi caut o burtă sau mă duc nu știu ce, știi? Parcă deja, tu ești pentru asta, tu ești pentru asta, tu ești pentru asta. Eu înțeleg că asta, cum a spus și Bogdan, poate fi doar de formă, dar, nu știu, mine... E o șansă, simți o șansă. Adică te conectează, da, dă drug palucița, știi când se anunță, montăm piesă, pe fel de, da și să mă încordez eu că eu distribuția nu o fac eu. Păi și eu am stat și de așteptat când să vină lista cu aia cu distribuții. Eu ce să fac? Nu știu. Eu am făcut sport și eram o persoană de asta competitivă, știi? Dar în teatru mi se pare mai omenește un pic, atâta timp cât te cunoști și spui că teatru e o familie, să-i dai încredere în persoana aceea. Și când vezi că nu poate, atunci mai pui la dubii. Dar să-l pui pe Bogdan și pe Silviu și spui, Bogdan, mâine tu, pe tine te văd, pui mâine pe tine, Silviu. Nu s-a adeptul la chestia asta. Eu, Bogdan, sunt prieten, Bogdan îl cunosc, te cunoaște, mă cunoaște și n-aș fi vrut vreodată să concurez sau să demonstrez, eu sunt mai bun, eu pot mai bine, eu mai bine mă descurc la rolul ăsta. Nu mi se pare aici ok aș putea să te contrazic, cred. Aici deja nu mai este teatru familie, este teatru, Păi am actori, ia să-l văd azi. Eu îți spun o chestie, de exemplu în Academie, da? Cum funcționa? Ce concurență era acolo? Doamne ferește, ăla să facă mai bine decât mine. Și asta e evident, tu trebuie să realizezi că asta te pune pe roate, asta te mai face întreb ce relație am avut în Academie. Foarte bun, am fost colegi de cămin. Păi,
Nu știu, eu mă simt ok. Era o concurență pe locuri poate nesănătoasă, dar era un moment că Da, era concurență. eu nu aveam liniște interioară ca artist, eu vreau ceva Erai să fac. Erai student Și aveai ce să demonstrezi, Mm. nu? Nu poate, bine. Eu Voi parcă întreb. mă convinți. Eu am spus părerea Nu, mea. nu, Pentru mine nu. ar fi mai bine să am o încredere, pentru că simt nevoia uneori. Eu nu sunt persoana care să mă pun permanent în față și spun sunt cel mai bun și eu am să reușesc. Sunt persoane de așa tip. Bine, Eu am nevoie cineva să-mi spună nu, Sir, nu stai, haide, dă-i, tu poți sau ceva de genul. Și atunci poate mi-apare și un pic de improvizații, creații. Eu Dar înțeleg când- foarte bine ce zici tu, doar așa ca un experiment. Să ne punem noi ca, tu spui ca actor în pielea altui actor, să spunem. Unul care stă de ceva timp, da, a avut niște momente care nu i-au reușit lui. Noi cred că știm cu toții actori care stau așa pe policioară de ceva timp și nu prea îi ating pe dânsi. Îi dau acolo câteodată un rol, rare ori când li se dă ceva pe lângă principal, nici principal, dar pe lângă principal. Și te uiți, băi, îmi pare rău, el încă nu a ajuns la vârsta în care știi, Ok. bătrân, știi, Ok, nu s-a uite, manifestat, aici revin e că la- asta e, el stă câteodată și mi se pare că, știu, eu că am tot discuții, ții minte când povesteai de băieții care, nu știu dacă îți dau nume aici, tu spuneai, stau la fumat și au o vârstă destul de fragedă, aveau 3 ani au terminat Academie și stau și ca și să uit la tine, vorbim de Oscar, și uit la tine și nasul. Nu venit, nu și-a luat rolul, înțelegi de ce spun? Da. Da, tu vorbești de Nu, Mă gândesc. la tema asta am vrut să spun, păi cum persoana asta să-l mai pui în casting dacă el a încercat, nu tot, sigur că la persoana asta are nevoie de încredere. Adică niciodată n-ai să-l pui în casting cu cineva, el direct a să spună, măi, dar nu mai are încredere în mine, eu am încercat odată, nu ce încredere. Sau să încerci el nu, acum pot. Nu, dă-i un pic de încredere. Spăsenie утопающих, дело руку утопающего. Dacă el nu vrea să lupte pentru asta, atunci clar că stai acolo unde stai. Dar dacă unul vrea, râvnește, eu vreau să mă lupt, eu vreau ceva, să simt o concurență sănătoasă. De la o chestie, de la un timp încoace, consider că sunt mai valoroase chestiile omenești decât cele competitive. Da, după o scurtă pauză, noi am revenit în direct aici cu Silviu Boinceanu. Ce faci, Silviu? Budiștean. Alright. Let's go. Hai, rechini. Uite, tu ai câte roluri centrale ai? Stai. Așa scurt. Peter Pan, în Fiți Sănătos, domnule Zi. Oscar. Îl cheamă Oscar? Nu Oscar din Fiți Sănătos. Ludovic, Oscar, Hlestakov. Regele Franței. Nice. Cine nu știe să vină de grabă. Aici mai am acolo o istorie foarte simplă. Spune-mi în 2-3 cuvinte cum tu ai lucrat la dânsele, adică cum tu ai procesul de creare. Vreo 4-5 Nu, ore. dar așa în scurt, adică de exemplu, hai să începem Ludovic. Ludovic a fost o perioadă foarte complicată, a fost pandemie și atunci se lucra o lună acasă și apoi 3 luni cu speranța că acuș e premiera. Au fost distribuții, mai multe distribuții, dintre care câteva roluri cu dublă distribuție și rolul central cu triplă distribuție, în care eram practic de factură diferită, actori de factură diferită. Eu și Laur suntem total două opuse. Cred că rolul ăsta vorbesc ca un titan acum, dar mi-a adus cea mai mult cel mai mult chin, dar totodată și un fel de băteam pasul pe loc, dar Okay. nu ceda. Eu nu te-am întrebat despre montare, în sens că tu ai o tactică, de exemplu, de apropiere de personaj. Nu, cea pe care am trecut în Academie, un caiet de rol, esența personajului și toate celelalte componente. Dacă am să le enumăr acum, pentru cineva o să fie interesant. Dar bine, asta nu este ajuns. Trebuie să ai un prototip, câteva filme vizionate, asta ajută foarte mult. Bine, atunci vizionam, de exemplu, cu Leonardo DiCaprio. Da, și doream să văd unde băiatul ăsta e șmecher, pentru că mi-a închipuit. With a common denominator. Nu,
nu uitați să faceți de 2 ori pe zi. E laba. Așa. Nu, Cam așa da. am ajuns la Ludovic. Dar oricum, ceea ce lucram eu individual, nu permanent se pupa cu ceea ce dorea regizorul, da? Tu ai senzația că, băi, tu te-ai pregătit, tu știi ce ai de făcut, dar în scenă când ieși e total diferit. Mie mi se pare actoria așa o chestie nu subiectivă și din punct de vedere a emoțiilor și tu vii, de exemplu, azi cu un bagaj de cunoștințe pe care aseară le-ai pus în practică, vii și nu merg deloc, categoric nu merg, tu nu ai emoția necesară, nu? Și la un moment dat anulezi tot și spui, nu, eu merg așa, ca prin păpușoaie, cum ar fi, da? Și uite, merge. Mai des la mine se întâlnește chestia că intuiesc decât foarte calculat. Ziceai de moment că e subiectiv. E subiectiv cum vede regizorul, Da. cum vede spectatorul, dar iată, uite, ziceai... Nu, bine, până la urmă esența personajului, oricum e cea care ți-o cere, pe care ți-o cere regizorul și trebuie să o ajungi la ea, dar bine, multe detalii pe care ți spun și... Aici e chestia, că regizorul îți spune, dar tu nu poți să ajungi la ceea ce spune imediat, da? Chiar uneori și o săptămână și 2 nu poți să reușești ceea ce îți spune sau chiar îți arată pe locuri regizor, că tu trebuie să ajungi la nivelul ăsta, dar tu nu poți, pur și simplu corpul tău se impune, pentru că bagajul tău de cunoștințe, asta nu e atât. Nu e suficient? Nu e suficient, exact. Dar la un moment dat... Uitându-te, tu ziceai că te uitai la DiCaprio, da, din Wolf of Wall Street. Tu vorbim de subiectiv, dar oricum, te uiți la DiCaprio și spui că, băi, asta e. Iată, ăsta e nivelul, asta e bun. Iată, făcând-o, descompui personajul, descompui ceea ce a făcut el, da, poate ajungi la ceva concluzii, ce aș putea eu să fur de dânsul, că meseria asta să fură. Da, ajungi la chestia asta, dar la un moment dat, eu, de exemplu, nu fur atât cât, ia uite cum face el cu gestul, cu mână sau cu plastic sau asta, dar nu știu cum are... și în scenă de vreo 2 ori mi s-a întâmplat, simt, măi, uite, asta parcă eu n-am fixat-o atât că așa, dar uite parcă de acolo, pentru că de acolo am văzut chestia asta. Am făcut, de exemplu, nu știu ce acolo, m-am uitat, da, un pic mai diferit la asta. Și mi-am adus aminte că într-o scenă, fix așa el are o atitudine. Poate pentru cineva nu pare, dar eu știu că intenția mea a fost exact ca intenția la personajul acela din filmul acela. Da, tu stai în scenă și normal. Bine, DiCaprio aici sunt ilustrit. Domnul Gaju, ăsta, осуждает, domnul Gaju, așa, stai, autoanalizez în timp. Cu Vudcărău, tu spuneai că el ți arăta în anumite momente. Da, uite, pentru că e actor și... Da, pentru că e actor, e clar, e cumva e metoda noastră de a explica prin faptul că vine și jucăm, dar la un moment dat te-ai confruntat cu momentul ăsta, că el îți construiește ție personal. Cât procente din personajul ăsta Coc e făcut de tine și cât procente e făcut de domnul regizor, da? Eu cred că 80 ține de mine și 20 de regizor. Îți spun și de ce. Dacă eu aș putea să ajung la tot ce văd eu, da, din partea la regizor, eu aș spune, băi, nu, regizorul mi-a făcut 100%. Dar eu sunt genul de actor care nu pot reproduce exact ceea ce mi se arată. Păi problema e că tu nu poți să faci ce ți-o dat el ție? Nu, aici mi se pare că... Iată, sunt gen de actor. Cum te-ai exprimat tu, el ți-a arătat, de exemplu, 100%, dar tu ai luat doar 20. Și tu din cârchiturile și... Nu, mă refer la altceva. Tu cum te-ai exprimat așa, Richard? Nu, mă refer la altceva. Sunt actori, colegi de facultate, care îi arăta, de exemplu, regizorul, uite, fă așa și el repeta exact, era și firesc, era și de acolo. Și el putea repeta chestia asta. Dar la mine, dacă nu se pornește motorașul aici, pot să fac 10 gesturi de regizorului, să spun exact fraza cum o spune regizorul, nu mi iese niciodată. Dacă la mine nu pornesc, am mai spus, la Ludovic, nu mai știu a fost discuția, da? La un moment dat am anulat tot și mi-a spus că te duci aici, faci asta sau știi cum era un chin și da. Și am spus, nu, azi merge, ni tot una. Și atunci regizorul s-a sculat de pe scaun și a zis, hai. Și atunci am început a construi, pentru că atunci am anulat și deja nu mai apăream eu crispat, am ajuns la o libertate și probabil un nerv
care au apărut era și de acolo. Poate Apropo. probabil era nerv despre care mi spunea mie atâta timp. O lună, două îmi spunea că tu trebuie să ajungi la asta, eu am ajuns anulând ceea ce, având o libertate. Ok. Și de multe ori m-am trezit că atunci când tu ești liber în scenă, regizorul nu-ți mai construiește el. El doar te poartă un pic prin Direcționează. desenul lui, da, exact. Și o scenă sau un gest sau un momențel a tău care a fost. Nu, care sunt tu l-ai scene simțit. care Care simt sigur. un moment care a fost a tău. Ce ai simțit sau cum s-au născut el în tine? Am simțit odată când eram în culise și brusc mi-au dat lacrimile și, cum am spus anterior, am spus că dacă nu mai pot și acum, pe mine tot una, îl las tot, eu nu sunt actor bun și așa mai departe. Dar amu, dăm voie, eu cu mine discutând, dăm voie, Silviu, las tot, fă cum știi, fă, nu te mai uita la tot. Și am intrat în scenă și atunci am simțit că nu mă mai ține pe mine nici că mi-a spus așa sau mi-a spus altfel. Am început să fac de la mine și bine, și este colegul Stas care mi-a spus, măi, într-adevăr, atunci parcă era... Asta sunt momente când nu îmi spunea la academic, te ridici deasupra scenei. O să cataloghez, nu, pentru noi asta. La Oscar, de exemplu, ultimele 2 spectacole, da, am simțit că nu mi-a spus că anume așa. Poate mi-a cerut, dar eu nu mi-am dat seama că așa. Dar eu am simțit că a apărut o voce stranie pentru mine. Nu era vocea mea, efectiv era un fel de plâns, cu gând, cu mai multe și mi s-a dus, practic nu mă recunoșteam, cum spui că te auzi în căști și aia și cu vocea asta, brusc îmi spuneam monologul și m-am trezit că nu era vocea, da, la un ultim monolog. Dar tu nu crezi în metoda, din cauza că metoda regizorului care lucrează cu tine, cam îți stai craca asta pe care tu poți să te automanifesti, ca este să nu fie doar întâmplări. Ok, tu nu poți montezi un spectacol fără regizor, tu împreună trebuie să faci asta, dar să fie poate prima lună, să fie încercările Să duce tale, aminte de când lucram la academie și nu era nicio indicație. Asta am vrut să pe adevăratele și nu îl dolgă curul. Da, dar atunci tu îți Da, conectezi lăuntru, că tu încerci să cauți, să găsești și mie îmi se pare că așa e o direcție mai simplă să ajungi la momentele astea faine în care... Fix asta îmi răspund. La Academie, de exemplu, la Fragmente, n-am avut cineva să-mi direcționeze, da? Dar ieșeau niște momente mult mai bune ca în teatru, de exemplu. Pentru că tu, de exemplu, vorbind de treple, de pescăruș care tu lucrai cu domnul Gaja, tu atunci ai nimerit într-un tupic. Da. Da? Da. Păi e că atunci regizorul vine și spune, hai încolo. Și tu mai departe, știi? Da, dar vezi dacă că... regizorul lucrează corect, cel puțin mie așa mi se pare. Îți spun o chestie, am avut 2 repetiții cu colega Valeria în care au fost 2 de astea momente de revelații, da? Când am intrat și tot așa nu știam ce să facem și mizanscenele au fost și din contra pedagogul a spus că parcă eu am pus, nu că parcă, dar eu am pus mizanscenele, dar de fapt noi n-am ținut cont de nimic, știi? Noi pur și simplu le-am dus pe stări, emoții, Păi gând, text și așa mai departe. Și din păcate aia este unici, știi? Dacă nu ai clar definit ceea ce faci, aia este unici, aia este, știi cum, îți reușești odată, dar după aia... Da, dar s-a născut aici mai mult din cauza acestor, emoții, drive, nu știu ce, te duci în emoții, în stare, cum ai spus și tu, dar emoția și starea asta nu e personaj, asta e doar o parte din... Nu, eu spun, atunci ne-am asumat împreună cu colega și porneam de la colegă și ea de la mine și tot așa, am putut să găsim o cale. E și greșit să spui, uite, atunci regizorul nu te-a ajutat și tu, pentru că tu cu regizorul ai vorbit o lună de zile, ai vorbit, tu trebuie să ajungi la asta, trebuie să ajungi la asta și niciodată nu reușești. Și brusc ai reușit, fără că să ții cont de exemplu de mizanscene, dar asta ți s-a spus că el trăiește ultimii clipuri din viață, spus că asta e singura dragoste. Încearcă tu și joci. Nu ți simțeai așa mai ok când nu-ți spunea, uite aici intonația se duce în sus, aici mâna lovește, aici fața se ascunde, dar tu singur erai prin metoda asta de a greși, a găsi cumva, experimentai. Nu, asta e un proces de a-ți-l construi. Tot ține siguranța actorului și dacă actorul îl vezi că e sigur în scenă și e sigur ce face, nu cred că să nină niciun regizor că ți-am pus mâna așa, dar nu e așa. Așa eu consider. Tu nu crezi că ești prea încordat în scenă, în tot, aproape în tot? Adică tu trebuie să te forțezi ca să scoți ceva și tu. Ce zici, nu? Nu.
Mai departe. Mai departe, da. Recunosc că sunt Nu, încordat. ok. Stai. Recunosc că Nu- sunt noi- încordat în momentele de repetiții, pentru că nu sigur o bună parte din repetiții. Am nevoie de o siguranță. Dar în spectacole, când e spectacol, când e publicul, acolo capeți ușurință. Pe alocuri. Nu tot timpul. Sunt momente când ești mai încordat, sunt momente când ești mai Da, da. relaxat. Da, asta e meseria. Tu vezi mai multe spectacole montate de un regizor, da? Ele sunt, hai să spunem așa, nu dintre cele mai bune, de rahat, hai să zicem așa. Tu ai jucat la dânsul spectacol. Nu, dar... Nu cred, dar sunt multe alte elemente care la un moment dat poți să spui, băi, mi tot una joc. Dar nici nu știi cum spui tu la un regizor, îți oferă așa o treaptă, îți oferă un rol în care tu faci un rol pentru tine plăcut și așa care nu ți l-a dat nimeni niciodată și poate nici un regizor nu ți l-a dat. Ok, asta am zis. Bughi, hai nota pozitivă. Hai. Mă, eu cred că voi trebuie să mă puneți aici o parte întunecată și partea mai... Noi cam așa discutăm aici. Aha, ok. Întrebare clasică a actorilor. Ce rol visezi să interpretezi? Raskolnikov. Raskolnikov. Da. Și în continuare ești capabil să le realizezi? Acum? Continuare. Sau, cum ai spus, tu trebuie să aștepți, cauți Nu. experiență. Eu cred că sunt capabil la Acum, momentul da. dat să-l... Pentru că problemele la personajul Raskolnikov sunt atât de actuale cu ceea ce mă confrunt azi și noi tinerii când vrem mai mult, la cineva să oferă din prima, dar noi trebuie să dăm din coate și nu se știe dacă să obținem. Nedreptatea asta care acolo, el e un tânăr care a venit într-un oraș mare. Da, și n-are o capacitate. dorit și el să facă parte din lumea bună aristocrată, dar... Și el, tu tot simți că poți să duci într-o extremă, cum s-a dus el, Raskolnikov? Nu, dar luăm un caz pe care îl cunoaștem noi toți, da, public. Când de la o persoană nu te aștepți că el poate să facă chestia asta, înțelegi? Dar vine o situație în familie, cu el se întâmplă unele lucruri și faci chestia asta. Nu e exclus că vreodată poți să fac și asemenea. Eu tare sper că nu, dar cine știe? Nu, dacă să vorbim despre Raskolnikov și despre crimă și pedeapsă, acolo nu pur și simplu el a vrut să facă parte din societatea înaltă. Nu, el acolo are... Sunt niște analize psihologice. E o revoltă interioară a lui care corect. nu și mai mult de atât el își are argumentul că nu a omorât niște oameni care aduceau lumii folos. Da. El a omorât niște paraziți al lumii. Poți să stai și te gândești, e nobil chestia asta ori e tâmpit? Asta cred că e... Dar tu personal ai un astfel de scop care ai putea să pui pe balanță cu scopul, scuze, mijloacele? Da, Cazul era... scalci peste capăt pentru un scop al tău. Nu. La momentul când apare un copil, Okay. Nu dau asta că e un eveniment foarte mare. Și faci o familie, chiar și fără copil, cu o persoană, am ajuns la gândul că trebuie până la urmă ca tu, după toate scopurile atinse, după toate obiectivele, să devii liber în gândire și conștiința să fie curată. De altfel, oricum te întorci, treci tu o etapă, dar oricum te întorci că tu ai făcut o etapă greșită în viață, știi? Și n-aș vrea niciodată să mă întorc în urmă și să spun, da, am mers și la unul i-am dat una numai ca să ajung eu în față. Sau așa. Atunci tu în versiunea ta, l-ai interpretat pe Raskolnikov ca un exemplu de a nu face astfel de greșeli sau cum? Ce te atrage? Tu ai zis că ai puncte comune care te simți acum. Tu le-ai luat din... problemele care tu le-ai luat din perspectiva asta. Aș găsi motivația financiare. Dar de multe ori, m-am trezit cu chestia asta, că citesc, de exemplu, istorie, da? Da. Și tu citești personalitatea aceea. De ce merită personalitatea aceea să o citești? Dacă eu am făcut atâta rău, da? Stalin, Hitler, actualul dictator în Rusia, da? De ce ar trebui? Dacă el a făcut atâta rău, de ce să nu discutăm despre personalitate care a făcut mai mult bine? De ce trebuie noi să discutăm din cauza că el a avut o influență asupra lumii în general. Da, bine.
Cum crezi, tu ești foarte mult influențat în jocul tău actoricesc de regizor, Da, da? da. Ai filme? Filme în sens în care te-ai filmat. Lung metraj, scurt metraj. Scurt metraj sunt vreo 2. Da, sunt vreo 2. Poți să Lung spui? metraj. Poți să spui denumirea? Măi, nici nu știu denumirea dacă să zicem. La La studenți, Aha. vreo 2, dar așa ca un film să meargă la festival, nu. Dar tu cum crezi, de ce pe tine nu te iau în film? E o întrebare dureroasă, dar am spus că am să mă apuc eu de filme dacă nu mă ia nimeni. Tu nu crezi că maniera în care joacă regizorul cu care tu lucrezi cel mai mult te-a influențat într-atât încât jocul tău actoricesc sub cameră pare cam Exagerat? supraexpresiv? Nu. Eu cred că dacă... Dar n-am Nu, avut... eu- stai un eu- pic. aha. N-am avut niciun moment în care să joc în film și cineva să-mi spună, dar joci prea exagerat sau te-a influențat teatru. N-am avut, nu mi s-a oferit. Dacă avea să mi se ofere și eu avea să încerc un casting și avea să mi se spună asta sau asta, sunt total lucru diferit. Eu simt că în Moldova încă este chestia asta, așa un șablon Că urât. nu iei actorul din teatru, că el deja e teatral și așa mai departe. Băi, un actor rămâne actor. Bă, dacă ai să-i spui un pic mai puțin, joacă și încearcă să simți, dar pe față nu arăta ceea ce simți, o să fac actorul. Dacă faci, mai este o chestie, în teatru de multe ori e spectacolul azi, acum, viu, uite publicul, tu cu emoțiile azi. În film de multe ori se întâmplă că poți, stai nu așa, apoi... Părerea mea, acum, și chiar filmele care se filmează, cu unele excepții, regizorii nu pot lucra cu actori. Exact. Pentru că el mai bine ia un stradă. buier de pe drum, care, da, el arată, tași, du-te, cum noi ne folosim termenul, de terpilă. Du-te încolo, vine încoace și el stă cu fața pătrată și el e organic pentru că el nu are experiență. Dar aici discutam chiar cu nu știu cine în teatru și, băi, e așa, cu Anatol Buzic. Discutam și spuneam că chiar și în teatru e o artă aparte să lucrezi cu actorul, regizorul cu actorul. Okay. Nu vreau să spun aici... Dar în film e și mai... Vreau să spun aici, bine, nu compar, dar Caras, nu l-am văzut niciodată că el nu joacă un personaj așa, stând cu emoții și joacă tot asta, că e grea viața și așa mai departe. Nu uităm el joacă și spune, eu acolo am fost. Moldoveștile sunt cele mai frumoase. Și asta toată lumea vine încoace după ele. Acolo am fost, și am fost. Înțelegi? Pietrea. A, Petea! Dar iau câte un tipaj, de exemplu, nu Bogdan vreau să spun, iau câte un tipaj de actor și îl pun să fie sufletul, îngerul și păzătorul. Asta mi se pare... Băi, okay. știi... De-aia am spus că apropo, nu poți să pari. Ai început o chestie, vreau să spun. De exemplu, unde în filmul în care s-a filmat Caras, da? Îl filmează același regizor. Într-o parte este un Caras, care el e expresiv. El joacă bine, chiar dacă e un pic mai expresiv decât alții, și pe lângă dânsul joacă o terpilă. Și tot același regizor, care probabil tot așa lucrează cu actorul. Dar aici iese un om care are o bucată de scenă și pe dânsul e ca un dita mai pilonă, care, cum discutam noi, pe Caras ține tot filmul. Și în primul film și vorbim de Cea lume minunată și de Varvara. Pot spune că dacă nu ar exista Caras în film, filmul nu ar fi despre o terpilă care merge cu cap pătrat pe drum și... Adică... Și eu aici mă întreb, băi, același regizor lucra, de ce nu se poate altfel? Eu nu știu cum să... Este doar niște Doar, dacă o să trecem să discutăm filme, acolo da, e de discutat, dar bine, eu l-am adus pe Caras pentru că el joacă, nu poți să-i spui niciodată că a fost teatral sau a fost film, nu-l înțelegi. Nu, te-o convins, de exemplu, el nu era în cadru, da, în Varvara, de exemplu, nu era în cadru, eu deja râdeam și nu mai puteam, serios, era în altar și eu deja Sigur! Deja... Și zic, mă, cum poți să aduci deodată așa de mult? Dar, în fin, e un talent, nu știu, un geniu, nu știu cum să-i spun. No words, cum să spun. Nu știu ce înseamnă geniu, n-am văzut niciodată. Cred că este. Dar poate ar putea fi. Da. Spune-mi un film în care, ca tipaj, m-aș fi potrivit.
ca rol central în care La noi în cineva Moldova m-a sau în invitat. general? Nu, Băi, Moldova, că unde? Sunt așa de multe filme, eu nu știu cu ce să... În care ai văzut un tipaj ca și mine și gen, ai putea fi, dar nu te-o lua de atât că de ceva ține că ești teatral. Eu, de exemplu, când am văzut un rol în care să spun, băi, de ce nu m-a luat pe mine, da? Cum, eu vreau în film tare, dar eu realizez că pentru cineva fața mea încă e de copil de 16 și 18 ani. Clipuri, video la Magnat, la Feoctis, eu mă uit, tu joci polițistul, da? Și tot e, parcă e prea expresiv. Mie cel puțin îmi așa spare. se cere. Noi spunem un fragment, sper să nu ne frești pentru drepturi de autor. Eu pot să-ți arăt în care ții minte în ultimul videoclip când pe tine te tragi de picior. Și tu acolo, nu știu. Conceptul stilistic. Nu, acolo poți să faci așa ceva. Acolo nu-i film. Și omul, în toate videoclipurile, acolo în toate videoclipurile exagerez. Bine, în unul a fost un videoclip în care pe bune am intrat în rol, m-a ținut Care? Cicanski Disco. Mă iei pe mine aparte, tu uite în contextul cealaltă, e convingător sau nu? Adică E nu convingător, Silviu, eu nu spun că nu e convingător, dar e expresiv, însă și tu ca persoană, ca personalitate, persoană, ești foarte expresiv. Nu, eu înțeleg, el vrea să-mi spună că eu, tipa, prea joc, ok, eu pot să-ți demonstrez, am fost la casting eu nu vreau cu Jenia Prisacariu, în care m-a pus să spun o replică pentru film și el am spus, hai, și eu am început, stai, dar cine e acolo? Și el a spus, nu, hai, nu încrunta, tipa, hai, simplu, ok. Și după asta i-am dat așa de și el a zburat, cel mai gine i-a dat, cel mai gine, e că așa trebuie. Și el ne-a demonstrat, zi omul, că în film se cere să vorbești, e că așa, fără nicio emoție, fără nimic, și ai spus, dar tu și ai spus, dar nu știu cum așa. În videoclipuri, în ce și-am filmat, eu nu se cere așa. Dacă aș fi eu așa, bine, ok, la bardac, ai văzut? La bardac? Da, bardac, feoctist, La bardac. Crol cu feoctist. Ți arăt. Aha. Yeah. Bine, poate să găsești moment de exagerare, dar tot videoclipul Dar e nu-i așa, vorba. un copil Nu-i- trist, nu-i- ca în filme, nu-i trist corect și exagerat. bătut de soartă și... Dar cum așa, dar ce se întâmplă? Dar nu e chestie de exagerare, e chestie chiar și de cum tu ai spus, Nu, momentul ăsta apoi- când tu ești așa în viață, tu nu ai încercat să joci ceva, dar tu pe bune, o problemă și zic, stai, dar cine e acolo? Și tu brusc te-ai încruntat, știi, dar lui nu-i Dar place. în videoclip tot timpul fac așa. Și cum? Stai la. Pentru că asta... Aici vorbește de Jim Carrey, de exemplu, sau ceva. Adică pe dânsul îl pui și el îți exagerează firesc. Așa și eu încerc în videoclipuri. Să exagerez un pic, dar firesc. E că asta e esența. Și vrei să spui. Eu sunt conștient că exagerez, dar încerc cât mai adevărat. Ce spus? Ce gamură? Înțelegi? E ca variant de asta. Da, e ca variant de asta. Lucru în teatru și lucru cu anumit regizor poate să te influențeze. Nu, categoric nu. Dacă Să tu te- ești cu picioarele pe pământ, nu te influențează absolut nimic. Nu, eu Dau exemplu de un doar asta actor am în care eu bag mâna sub domnul Pahome, dacă îl pui în film, el o să-ți joace la fel de bine și o să fie convingător în film și la fel în teatru, Caraz, de exemplu, sau bine, actori care sunt siguri pe ei că o să joace bine și nu o să spună nimeni, ce exagerezi și așa mai departe. Bine, dacă tu știi ce poți, știi cine ești, poți să fii actor de teatru. Stanislavski, în cartea lui Lucru actorului cu sine însuși, vorbește despre niște persoane care folosesc studiile dobândite în actorie pentru a deveni populari, pentru a dobândi o popularitate și cu asta parazitează asupra profesiei. Tu de ce părere ești? Mi-e interesant dacă... Nu. Acum știu la ce te referi. Știu actorii care se folosesc de chestia lui Stanislavski, Da, chiar dar același- mi-e interesant pe vremea lui la ce se referea, că mulți actori după ce aveau studii plecau și făceau ce stand-up, în sens că atunci nu era stand-up, dar făceau un fel de show-uri pentru public. Nu înțeleg la ce se referă Stanislavski. Eu la cred chestia că asta e principiul, că atunci tot nu era Făceau e de-astea- mediu în care... sketch-uri în fața publicului, cum făceau, de exemplu, Gheorghe Urschi cu Gheorghe Pârlea sau ce. Cam asta e ideea. Da, în sens că
tu înveți, de exemplu, după părerea lui, tu înveți 4 ani, sau mai la dânsii să învați 5, tu înveți, de ce la dânsii era principiul ăsta, că tu ai venit în teatru ca într-o biserică, da? Ai venit să slujești și tu trebuie să faci teatru. La moment ce tu vei ține cont de chestiile astea, că tu dacă ai venit să faci teatru, tu trebuie să faci teatru și tot 160% din tine se duc în teatru. Ok. E bine, s-au mai schimbat timpurile, nu cred în fraza asta. No, Nu dar... cred, niveră. Nivel. Dar revenim, prin răspunsul meu, revenim la aceeași întrebare. Dacă am fi satisfăcuți din punct de vedere material din teatru, n-ai mai căuta să faci alte prostituție și așa mai departe. Te-ai fi mulțumit și dacă ai avea film în care să fii activ, când ai de lucru mult, nu îți mai vine să faci altceva pe alături insignifiant, cum spuneam. Nu e vorba că tu faci asta, dar e vorba cum tu faci asta. La moment ce tu, de exemplu, social media necesită mult, în sens că acum merge un fast food de ăsta, de social media, de video, de reels, TikTok-uri, chestii și ele se fac repede. Dar Stanislavski vorbea de faptul chiar dacă tu faci ceva, tu trebuie să faci adevăratele, ceva de genul. Asta am în vedere, calitatea însă și vrei să cum te faci, apropii de sigur că chestia vrei să asta. faci calitate. Întâi de calitate, acolo trebuie să gândești mult timp, unul la mână. Trebuie să investești mai mult ca să faci de calitate. Și în a doilea la mână, internetul de azi nu cere atât de mult calitate. Dar tu nu crezi că din cauza oamenilor care fac necalitativ, așa se întâmplă că chestiile necalitative, ele sunt acceptate? Publicul e așa. Păi, Publicul cere. la Poți fel- să-i filmezi tu. La fel și teatru. Pune un spectacol pe TikTok sau pe YouTube, câte vizualizări o să aibă? Nu, pe bune. Nu, Și în spectacolul care e s-au chinuit spectacol, actorii e- și au făcut treaba. Spectacolul e spectacol, el Nu, dar se pune filmează, el nu filmat, se filmat, filmează. spun Asta e calitativ, cum spui film tu. deja. Nimeni nu se uită, n-are nevoie de asta. Acum se cere, cum ai spus tu, rapid și așa mai departe. Da. Nu știu cât de tare te plafoniezi, nu știu cât de tare îți încurcă meserii, nu știu. Am simt pe parcurs. Dacă am să am regrete ceea ce fac... Dar nu Dar e tu ce vorba vrei de să obții regrete. prin fast food-ul ăsta, TikTok-ul ăsta? Aha, Scopul fast care? food-ul. Plăghesc și de la sărășii. Nu mai trebuie să fac sală. Fast food-ul ce face? Pe moment îți Îți aduci alimentează... plăcere, îți aduci plăcere, dar Nu, pe moment. necesitate. Așa e și TikTok. Pe moment îți aduce o satisfacție că tu ai reușit atât. Ca și unii, sau tu nu ești mai prost ca alții ca să dai un video și uite repede s-a dus la mai multă lume. Înseamnă că iau-te mi-a plăcut, iau-te like-uri, iau-te distribuire, înseamnă că ceva este. Hai mai na, înțelegi? Nu, referitor Hai, la mana. întrebarea care ți-am pus-o, eu tot nu sunt de acord cu ce spunea Stanislavski, acum nu funcționează. Acum mi se pare că tu trebuie să folosești studiile care tu le-ai dobândit în universitate ca să le pui în funcții, Doamne, în lucru, să le pui, ele să lucreze pentru tine, pentru că tu le-ai absorbit, acum ele trebuie să lucreze pentru tine, ca și în teatru, știi? Dacă știi să faci diferența, că aici, uite, mă implic așa, aici e personaj, aici e asta. Pe internet facem niște chestii care, un public să vadă. Publicul de pe TikTok nu vine la teatru, 99 nu vine la teatru. Nu au văzut teatru în viața lui. Cu atât mai mult filme moldovenești sau românești sau... Au văzut să nu-l supăr pe Bogdan, Boiviș. Pe Bogdan întreabă-l, cum este implici într-un boivic? Nimeni nu a pus capac la toată brigada asta. Și nu vă plac vouă băievișile? Da, tu, de exemplu, ești satisfăcut de ceea ce faci tu pe TikTok. Când adică o să social iei media. bani mulți, o să fiu și satisfăcut. Acum nu. Acum fac doar ca să adun urmăritori. Tu faci asta cu scopul de a face bani, da, în primul Și rând. urmăritori. Și la un moment dat, dacă mi-a venit o idee artistică, din 100.000 de oameni, 20.000 de oameni să vadă că, de fapt, el poate și altceva. Tu crezi prost publicul care te urmărește pe TikTok? Nu-l cred prost. Cred Era că e un încredere. public care nu vrea cultură. El vrea să vadă în fiecare zi cum se ceartă unul, să ascultă prostii, să uită. Dar până la urmă TikTok nu aduc certuri, nu aduc conflicte, când aduc citate, când o idee, când un gând. Ok. Nu mi-aparțin, adică nu sunt de acord cu ele în totalitate, dar știu că astea o să meargă. Știi cum? Asta La altceva vreau să ajung. Uite, tu ești citit.
Tu ai citit multe cărți. Multe. De exemplu, ai studii de actorie, Da. tu ai văzut filme bune, adică ai un gust, ai văzut spectacole bune, da? Și tu te ocupi, tu filmezi, Hernea. tu degradezi împreună cu videourile ce faci, tu mi-ai spus chestia asta. Tu nu crezi că tu în loc să ridici oamenii care te urmăresc, începi să bați eu înțeleg că e complicat, să bați în peretele ăsta de băieți, hai cu mine sus, dar nu, pațani, eu sunt liber, vai jos cu voi, vai, nu știu ce acolo, am băut, m-am îmbătat sau chestii de genul. Vuleu, nu turna! Pe alături! Eu înțeleg foarte Noi am bine. discutat despre asta. Vreau să mai spun altceva. Silviu ca persoană e mai multe feluri. Silviu nu s-a format la academie totalmente. Totalmente în sens că nu de acolo gata a venit și Silviu și alt Silviu și gata, el e cultură și așa mai departe. Dacă am citit câteva cărți, asta nu înseamnă că deja trebuie să îmblu altfel și să vorbesc altfel pe stradă. Nu, stai. Silviu nu uita de unde a venit. Silviu încă mai gândește ca un simplu muritor din Hâncești. Silviu mai are, din fericire sau din păcate, mai are partea lui de glumiți, joace care le fac cu Bogdan, care le fac cu tine, proaste și așa mai departe. Și de ce nu, dacă Silviu crede că ar putea avea un succes acolo mic pe TikTok din partea lui Silviu ca proastă, de ce nu? Tu zici că așa e Silviu cum a venit, dar Da. Silviu care a venit la Academie era un băiat care îi place să scrie poezii, Da, de exemplu. da. Cum crezi, n-ar fi o direcție? Să ieși să recitești poeziile afterski. M-am oprit din poezii pentru că poeziile au fost o etapă de vârstă în care eu aveam conflicte interioare din dragoste și după fiecare ceartă cu iubita scriam o poezie sau cu oricare fată care mă mai Nu, eu am întâlneam, înțeles, dar eu scriam zic de energie care, de exemplu, tu două cărți aproape, ești Silviu care face Domnul- glume, da? Domnul Bogdan, Da. poeziile pe care le-am scris la vremea aceea, toți sunt niște prostioare până la urmă. Păi- Poate sunt și niște idei bune, dar Hai, nu majoritatea bate sunt capul. niște... Eu am ascultat vreo două și ele sunt foarte ok. Da. Eu altceva vreau să În spun. sensul că- Uite, ții, și nu, asta e o chestie. Ar fi mai penibil decât ce își Asta, fac TikTok, serios. Uite, Asta ar lui fi... e penibil, el se simte penibil dacă ar posta o poezie Nu, pe uite, TikTok. să așa, punctul Dar de tu nu te pornire. simți, dar tu nu te simți penibil când scoți o glumiță care, băi, tu te uita la ce faci tu. Tu Dar ai nu te urmărit poți uita, ceea ce nu faci. te poți uita obiectiv. Nu, dar Tu poți să te uiți numai o mers sau nu mers. Eu așa mă uit, o mers sau nu mers pe TikTok. Asta e chestia. Asta ca la pescuit, da? Da, nu mers, l-am șters repede. Am văzut că mi s-a părut ideea bună, pe urmă am văzut-o, mi s-a părut că e prea de tot. Păi uite, am uite șters-o. zic, de ce aceeași tactică n-ar funcționa și pe poezie, să zicem? Că acum a venit Ok, plan TikTok. artistic. Cum? Pe poezii, de ce aceeași tactică n-ar funcționa pe ca pe planul ăsta artistic de poezie? Iată, Domnul am Bogdan, băgat, domnul nu intra- Bogdan. Domnul Bogdan. Domnul Domnul actor. îți vine aici. Уже пошли на вы, da? Nicu a încercat pe TikTok să aducă o altă viziune și o viziune artistică la călătorii, la ceea ce făceați voi dimineața. Și ați văzut că era ca parcă într-un perete bateți cu un ciocănaș mic, într-un perete de beton, de Doamne ferește. La un moment dat m-am conformat TikTok-ului. E o cale mai ușoară. E o cale ușoară, da. Mulți oameni, de exemplu un actor din Republica Moldova, îl condamnă pentru ce... Nu îl condamnă în sens că spun că băi, tu ești actor, dar ai făcut așa, dar a ajuns la o popularitate imensă și are bani foarte mulți. El și-a depășit condiția lui materială, fizică, venită din sat și așa mai departe. Eu pentru asta îl apreciez, de exemplu. Cu toate că nu sunt de acord și nu urmăresc videourile, da? Dar de apreciat faptul că el la un moment dat poate să ajute părinții, asta e de apreciat, nu? Asta e de apreciat. Cu salariul la teatru n-ai să... Scuze-mă, dar noi apreciem actorul când el poate să ajute părinții? Sau apreciem actorul că el aduce ceva, el ies în scenă, el ies față la oameni pentru că el e Nu, cineva? cei care pleacă la teatru îl văd în postura de actor în teatru. Cei care stau pe TikTok îl văd în postura de băiat TikTok. Cea mai mare fericire pentru mine când cineva de pe TikTok sau din oricare vine la teatru și spune wow, bă, dar stai leacă, dar tu dar ești, cine ești acolo și dar tu poți așa, știi? Da, dar tu de fapt, uite, mă, dar tu ești talentat. Păi vezi? Și am văzut Imposibil. Nu avem noi o leacă mai multă responsabilitate în momentul ăsta. Tu ești de părere că teatru are și un rol educativ. Are. Așa? Da. Și orice manifest al tău, chiar și pe rețelele de socializare, tot e o metodă de educare, nu? Crezi? Dacă tu eu m-aș tu ca actor ai studii,
Ai o responsabilitate, crezi? Nu. Sau tu nu-ți asumi responsabilitatea asta? Eu mai devreme am spus că Silviu își glumiță și prostioare. Nu vreau să zic, gata, Silviu doar deține de arta universului și așa mai departe și vreau să-i educ la cum să educ în lumea eu, dacă la momentul actual eu nu sunt mai presus decât toți și mi se pare că nu suntem noi mai presus decât alții. Eu nu zic că noi suntem Du-te- mai presus, du-te- dar în nu, același da. timp noi avem, zic, prin ce se manifestă responsabilitatea? Că vine un om și îl vrea să vadă la teatru ceea ce nu vede, de exemplu, în stradă, da? Niște certuri, și mai departe. Vine să vadă Ok. o altă realitate, la care el e conștient că e o poveste. Ok. Tu Un trebuie om să- care a venit la teatru și a văzut, uite, băiatul acela, actor, uite ce mesaj mi-a transmis din scenă, după asta vede un TikTok, nu o să facă, stai, dar pe el așa, el o să facă, băi, el face asta pentru TikTok. O să înțeleagă din prima. Unul care nu o să înțeleagă, n-am să-l aduc eu. N-am să înțeleagă că Silvia, că face și prostii de este, dar el poate și așa. Cam să șterge, părerea mea, să șterge la un moment dat momentul ăsta că, cum să explic, ca actor, adică nu tot timpul s-a băgat în cap, nu, tu trebuie să educi publicul, noi ne-am săturat că spectacole, să luăm pe Shakespeare, da? Da. Nu prea intră. De ce în teatru decât, ai dreptul să spui, am crescut așa, du-te în așa, Am crescut dar băieți și fete și să te duci în pipi. Da. Da. De ce în teatru ai dreptul să folosești așa ceva și dacă faci pe internet, tu deja ești Eu nu sunt de considerat o acord persoană. nici cu una, Ok, nici cu alta. uite, ți-ți place ceea ce faci tu pe internet? Unde? Pe TikTok? Da. 90% nu. Nu, Vreo 10%, câteva videouri poate și îmi plac. păi, de ce tu să nu încerci să faci ceva ce te-ar satisface și pe tine? Am spus, când am să am un vizibil, un număr de urmăritori care... Eu cred că 20 și cât? 30. 30.000 de urmăritori, asta deja e un public. Nu, trebuie să ai un public din 30.000, dacă tu ai să începi să dai ceva, ei o să... Așa, De exemplu, părerea mea, ceea ce faci tu pe Facebook plus YouTube, e cu mult mai sus decât ceea ce faci tu. Da, pentru asta am pornit TikTok-ul. Pentru că datorită la Să aduci TikTok... public? Da, datorită la TikTok am putut să-mi promovez chestia cu Carla's Dreams. Și la un moment dat veneau vizualizări pe YouTube. Și am pornit să-mi ridic TikTok-ul, că TikTok-ul e Dar cel mai ușor de... Eu văd că tu acum total te-ai băgat în TikTok, nu văd nicio activitate pe reactor. Nu, Pare așa se trist, întâmplă. pentru că sunt unele chestii foarte curajoase, de exemplu, chiar și activitatea ta muzicală, chestia astea, parodiile, În Miami am plecat cu avionul meu privat. satira asta politică. Lângă tufă de căpșune m-a adus un iepuraș. E foarte curajoasă și interesantă, acolo se vede ideea, acolo se vede implicarea. Când eram inspirat în direcția asta, iată așa a ieșit. Acum nu sunt inspirat în direcția Tu asta. nu ești inspirat, mie îmi pare că Nu. pur și simplu te-ai acomodat. Uite, eu Nu, nu chiar fac, nu nu fac vine aproape acum. nimic, dar ei vin. Uite, da? Tu crezi că e ok dacă un teatru din Chișinău s-ar închide și toată finanțarea lui se va împărți la alte teatre? Da. Adică tu crezi că e ok, da? Da. Om, aș fi de acord să fie o comisie care să spună spectacolul ăsta are dreptul la viață și teatrul ăsta are dreptul la viață și celălalt nu are dreptul la viață. Pentru că nu e din cauza cenzurii sau că nu e atât de liber, dar pentru că stagnează oarecare o mișcare teatrală. Dar nu crezi că toate unele sunt- teatre de la noi din Chișinău mai mult se ocupă cu business-ul decât cu arta? Da, dar asta e de admirat, faptul că eu am găsit o formulă care aduce public Da, încasări dar- și bani. Dacă n-ar aduce public prin spectacolele comerciale, atunci ar muri. Dar eu nu vorbesc de spectacole comerciale, eu vorbesc de o atitudine mai... Închipuiți că din America vine, de exemplu, o marfă bună și din China vine o marfă rea. Cineva are posibilitate și din China, cineva are posibilitate din asta. Fiecare sunt consumatori așa și consumatori Dar așa. nu Da, crezi fiecare din cauza teatru are că publicul. teatrul ăsta, de exemplu, face business mai mult decât artă și calitatea spectacolelor lor, hai să spunem așa, lasă de dorit. Ok. Și spectatorul vine, s-a uitat la spectacol, s-a uitat și zic, spectatorul de stradă spune, băi, de ce e asta? Înseamnă că tot teatrul din Moldova e așa. Nu, deci spun altă chestie.
La un teatru, de exemplu, care spui tu că e mai comercial și nu face artă și spectatorul spune, wow, ce tare mi-a plăcut și am întâlnit așa și sunt încântați, atunci ce replicai dacă și la celălalt teatru care tu socoți că face artă, la fel același feedback? Top 3 teatre din Republica. Din Chișinău, hai, din Republica. Top 3. Din Chișinău? Da, din Chișinău. Poți și în Moldova, dacă mai... Dacă știi, eu nu știu dacă tu ești... Top 3 din 2 teatre. Care ar fi, după mine, unde poate eu aș încerca sau aș încerca să mă duc, da? Ionescu, Luceafăr. Luceafăr e mai tineresc, un pic. Spectacolii poate au altă energie, dar și Eminescu am câteva spectacole care mi se foarte dragi, chiar la Steaua fără nume, de câte ori am fost, de câte ori am ieșit umed la ochi la spectacol. Nu, pe Sper bun. că doar la ochi. De când s-a schimbat directorul de teatru de la Luceafăr, la câte spectacole tu ai fost? Tu acum ai spus că el e mai tineresc, mai... Da, wow, asta e bună întrebare. Din păcate, n-am fost mai încă la niciunul. No, la Godon am fost. Părerea mea, cum se întâmplă niște chestii frumoase în teatrul Luceafăr. Dar, de ce spun, oricum, careva bază sunt de la Ionescu acolo, așa că... Da. Vreau să întreb de gala premiilor UNITEM. Noi aveam discuții despre asta și toți am ajuns la o concluzie că asta e... E o bătaie de joc. Da, e o bătaie de joc, corect. E o prostie și... Nu ar trebui să existe. Nu-i nimic artă în tot balamucul ăsta, gala premiilor UNITEM. E rușine să te uiți la ea. În fine. Tu ce crezi? De acord. Ești de acord? Da, de ce? Cum să fie gala UNITEM dacă nu sunt toate teatrele din Republica Moldova? Unul la mână. Cum poate să numească gala UNITEM? Numește gala Teatru Mihai Eminescu, Satiricus și Luceafăr sau cine mai este, ca Holbos, de exemplu. Numește așa, noi ne-am dat premii acolo. Dar când spui gala UNITEM înseamnă că cineva de la minister, mai repet, de la minister, nu director de teatru, trebuie să fie în capul mesei și să decidă care spectacol merită, ce actor merită și așa mai departe. Pur și simplu, eu am impresia, știi, te gândești, băi, sunt oameni de artă, uite, care au alte valori, alte idei, dar păi scobori până la, hai să spunem așa, un cumătrism în toată chestia asta de artă. Dar nici nu cumătrism acolo. Da, adică e semeni business, hai să spunem așa. Tocmai de asta cred că nici nu merită discuția atât de mult, da, doar de spus doar pe nume, știi? Mai e o chestie, nu că urâtă, e de tot rahatul, că cam ceea ce UNITEM reflectă multe situații de multe instituții din Republica Moldova. Vrem să vorbim cu tatăl tău. Da. Wow. Da, cine e el? Tatăl nu l-am văzut de mic, îl vedeam doar o dată pe an, câte o săptămână, două, apoi pleca la Moscova să lucreze. La un moment dat nu a răspuns vreo 2 ani de zile. Deloc. El a plecat și... A plecat, da. Între timp mai vorbeam la telefon, tăticu, o atitudine foarte normală, chiar și Crăciun, anul nou am făcut împreună, adică era o atitudine. Tata lucrează psihotarea asta. Până pe vreo clasa 4-a, 3-a, nu știu, undeva a 3-a când ne-am mutat la altă casă și brusc a dispărut. Adică noi nu aveam telefon, de exemplu, dar trebuia să suni la vecin, dar el nu suna nicăieri nu suna deloc. Noi nu știam și am crezut că, băi, gata, n-avem tată, dar am luat-o așa, nu-i, ce zic. Și brusc peste 2 ani ne-am trezit că ori a reluat legătura, ori a venit direct acasă. Și mama, deodată i-a spus nu, dar apoi noi am început a plânge, când ești copil nu înțelegi toate problemele, am început a plânge, așa mai departe. Am zis, ok, mama lui cumva era, dar nu era prezent, ca multe situații din Republica Moldova. Și după cât a stat cu noi vreun an, de atunci am avut parte de tată, 1 an de zile. Și nu s-au înțeles. Cum pentru tine a fost anul ăsta? Ca și copil am fost fericit, el nu a cumpărat un televizor, nu. Erau vreo 2 cutii de ciocolate, dar timp de 2 ani cam asta au adus acasă. 2 cutii de ciocolate și asta. Dar eu n-am putut să văd mai departe de asta. Deci eu dus de acasă? Nu, mama a
Mama de multe ori spune că de câte ori se ducea peste hotare, trebuia să vândă ceva ca să-i facă bani. Da, finanțe nu prea. Da, cum comunici cu ea? Nu știu ce face. Da. După asta, o divorțat oficial, da? Cum ar fi gata. El a plecat, mai venea prin Moldova, au avut 2 încercări de a se apropia de mine, dar au fost foarte așa, îmi fac datorie, știi? Am venit cu un cadou la ziua mea, pare mi se odată. Am fost la spectacolele tale. Oi, dar nu știu, după clasa nouă, gata, nu mai am nicio legătură, absolut nicio legătură. Crezi că asta va influența, adică influențează în relația ta cu Călin sau crezi că are o influență? Nu, logic, dacă... Nu. Pentru tine tema asta e dureroasă sau te simți? Nu e dureroasă deloc. O singură dată apropo la un spectacol, am plâns la tema tatălui și nu mi-am dat seama pentru că pe mine nu m-a atins. M-a atins anume spectacolul și durerea la acela și mi-am pus o leacă în locul personajului, dar nu... Pe urma mea și ce am spus că băi, nu mă afectează pe mine. Nu ți-ai cunoscut sentimentul Da, ăsta. m-a întrebat de Călin. Nu, pentru mine fratele a fost un pic de tată. Nu cu un pic de tată. Nu pot să spun tată, dar fratele a fost frate și ca tată. M-a învățat multe, m-a învățat să pescuiesc și să lucrez și făcea pentru mine lucru și așa mai departe. Dar nu știu cum am să fiu eu în relația cu Călin. Am să văd. Alina, soția ta. Da. Cum a fost? Adică așa, pe scurt, cum... O evoluție, apoi eu voi ajunge la întrebarea cu criza care voi ați avut-o și... Hai să o luăm așa, artistic. Ai tu unde ai intrat ca interpret pe piața muzicală. 1, 2, stai. 1, 2, 3 și... Pleacă, urcă sus până la stele, când ajungi acolo eu voi fi una din ele. Pleacă, urcă sus până la stele, când ajungi acolo eu voi fi una din ele. No, de fapt, chestia asta a fost fantastică. Plecarea ei? Nu. Da, nu cred că e corect să spui că, uite, durerile îți fac mai artist sau art, dar căutările... Au fost o refugie. Au fost. În anul întâi de colegiu ne-am întâlnit. Eu aveam 15 ani, ea avea 17 ani. Eu pentru prima dată am venit la Chișinău. Eu sunt o persoană cu toți mă împrietenesc, dar la Chișinău am trăit așa un pic, m-am împrietenit în clasă, la cămin cu băieții, dar nu puteam să mă dezvolt în oraș, în sens că nu mergeam nici la o pizza, nici în parc, cumva mă strâns, băi, dacă mă duc undeva și să anină de mine, dacă, cu toate că, nu de bătaie, dar un pic m-a anchilozat așa. Și timp 2 săptămâni ne vedeam doar pe coridoarele colegiului, ne sărutam și atât. În ziua de 8 martie... Vă salutați sau vă sărutați? Ne sărutam, chipurile trăiam și mai departe. Chipurile în momentul nostru de dragoste era în colegiu, în pauzele dintre perechi. La un moment dat, ea fiind din Chișinău, a înțeles că ceva, băiatul ăsta e prea așa și în ziua de 8 martie, când am venit cu un urs și cu un trandafir alb, eu am spus că nu accept, nu dorește cadouri, nu știu, dar într-un final am înțeles că cam gata, aici s-a încheiat etapa relației. Ca apoi, în anul 2 am mai discutat, dar deja la inițiativa ei mai mult și în anul 4, la ziua mea de naștere, cu o zi înainte de ziua mea de naștere, ne-am văzut la mall, la o măsuță, am stat, am sărutat-o și nu știu cum a fost așa, că mă tin că am început o relație. Și iată, de atunci a durat 4 ani de facultate, am o perioadă de colegiu, am terminat anul 4 de colegiu și 4 ani de facultate. După aia un an n-am fost împreună, vreo 10 luni. Când ea a plecat? A plecat în Irlanda. Da. Păi aici am vrut să discut. Cum te-ai simțit? Minunat! Da. Nu, a fost o perioadă, de fapt, destul de... A fost, contrastul de bine și rău a fost cel mai bine în perioada aceea. Pe de o parte, nu simțeam că eu, de fapt, sunt în 2 stări. Mulți spun că asta e depresia, când tu de la o oscilezi de la o stare la alta. Dar m-am simțit și creativ și în depresie și fericit și toate stările posibile. Da, am fost atunci. Alina, am înțeles părere despre TikTok, dar despre opera care s-a născut ulterior. Mă știi că și-a făcut efect. Apropo, am scos-o în data de 17 ianuarie, atunci când
am spus cu zi înainte de ziua mea de naștere, în ziua în care noi ne-am Nu, dar întâlnit și- eu văd simbolism chiar și în videoclip. Adică, nu, Da. pe bune, ursul ăla e cadou care, ei, da. Care Cadou tu care l-am făcut, ea l-a luat, ursul acela a fost în 4 ani de zile și m-am dus și am cumpărat alt urs care semăna foarte tare și am dat foc. Apă și mi-ai dat foc. Tu nu i-ai dat foc Păi, la urs. Și fumul de fapt la stele s-a dus și eu am cântat despre stele. Sunt deja un om pierdut. Dragoste, da. Păi de întrebam reacția ei care au fost la videoclip. După aia am aflat că a afectat-o, dar în momentul acela ea credea că se află pe un cal alb și o ales un drum corect. Și un pic, da, omul când crede că el e corect, nu-l afectează într-atât de mult. Dar a revenit la... Dar pe dânsul a afectat-o Da. faptul că fata care e Helga, da? Da. Tu erai împreună cu ea și... Cântam, n-am fost împreună Da. cu ea. Nu m-am nu întâlnit. ați avut o relație. Da. N-am avut o relație. Mm. Dar ea a crezut că ceva este. Pentru că Ah. ne-a văzut la interviu și a spus că era atât de apropiată. Da, pentru că a fost, știi... No, domnișoara a fost îndrăgostită de Bogdan. Serios? Ei, nu știu, ceva, glumesc, Nu, poate dar prea mult îndrăgostită, știe. dar ceva îl simpatizat pentru că Da. făcea parte din viața de obraz. Și Acolo, cânta la chitară. Da, acolo a fost Da, și o explicația este. chestie cu interviu, că a spus că când pe dânsa E, a întrebat așa. cine te motivează sau cine te inspiră Nu, și a nu. spus că Silviu și eu atunci am spus că voi sunteți împreună și Nu, eu am spus tu că, intenționat ai introdus-o pe dânsa, ai filmat-o videoclipul serios, eu nu, singur. nu, a fost așa că eu nu am voce și auză muzical și aveam nevoie de o voce care să dea și un pic de muzică în toate versurile acelea ale mele Da, dramatice. ca atare e foarte fain partitura ei. Da. Și nu, eu am spus ce ai învățat de la Silviu și am învățat dragoste. Dar asta a fost un moment din interviu când am avut emoții amândoi și am spus așa și a ieșit. Dar despre ruptura asta cu Alina, pe tine, tu crezi că te-a făcut mai productiv în ceea ce faci tu, și în teatru, și în video? Am avut momente foarte productive, atât pe YouTube, am avut prima dată, am făcut un video unde am adunat 1.200.000 hăitorii, chiar dacă nu a fost despre dragoste sau ceva, dar gen m-am pornit că am spus că nu, eu am să demonstrez că de fapt ce băiat talentat o lăsat în urmă. Da, și chestia cu mașina, că după ce a plecat ea, tu ți-ai cumpărat-o, tu ai cumpărat o mașină? Nu, eu am cumpărat în facultate, dar... Nu vorbesc de Nissan, nu vorbesc de asta. Nu, abia când a venit ea mi-am cumpărat și Nu ești de acord. Dar era totuși o chestie. Strângeam bani să-mi cumpăr o mașină, să-i demonstrez că eu îmi depășesc condiția materială. Pentru că în capul meu a plecat anume din chestia materială, nu a avut răbdare să vadă o creștere materială. Dar tu ai încercat să te refugiezi în alte fete sau în alte relații? Da. Și cum, ce ai Eu nu pot să spun că am avut o relație, pentru că spune că persoana cu care trezești și te culci în cap, ori o urăști foarte tare, ori o iubești foarte tare. De aceea ieșeam cu o domnișoară și la un moment dat i-am spus așa cum este, îmi pare rău, dar eu nu pot să fiu mai departe pentru că aș risca să te mint, dar nu vreau să profit de tine. Și am încheiat o scurtă relație, dar nu pot să-i spun o relație, pentru că eu nu m-am implicat într-o relație. A fost niște ieșiri, niște evadări din starea mea. Dar în momentul acela căutam o domnișoară să-mi fac o relație, în momentul când te lasă cineva, cauți o fată să faci chiar și familie, să faci copil, să arăți că tu ești un bărbat de toate confesiile. Dar din păcate asta e o cale greșită. Pauza asta, cât timp a durat ea? Un an? Aproximativ? Aproape un an, din august până în iunie. Dacă nu se întâmpla asta, ea nu realiza niște lucruri. Dacă nu se întâmpla asta, poate nici eu nu avea să realizez. Cu toate că, nu știu de ce, mintea mea mi se pare că a fost mai pregătită. Părerea mea. Eu am avut nevoie de dovezi clare. Eu, din păcate, nu știu, din fericire, parcă știam că... Uite, ea a venit, voi ați rupt-o. Adică ați fost gata, nu mai... Nu. Dacă era pe motiv de ceartă serioasă între noi, era una, dar a fost un fel de alegere, îți alegi așa, bine, așa, tu, așa, ok, bine, eu nu te condamn, nu asta, ok, tu ai ales. Ea a vrut să pleci în altă țară, să caute un viitor în altă parte, mai bun. Dar tu ai vrut să rămâi aici, să faci aici, să trăiești aici. Și acolo într-un mesaj a spus că dacă a fi să fim împreună, o să fie ceva de genul așa mi-a aruncat. Și eu am spus ok. Îmi pare bine că am reacționat așa și n-am dus-o pe chestia asta, stai un pic, de ce, de nu știu cum. Poate a fost 2 mesaje, dar n-am dus-o pe calea asta. Am spus ok, alegerea ta, cu toate că în sufletul meu de bărbat spuneam că nu, că
toate mesajele care le aveam în cap, astea, că de ce te-ai dus, de ce ai făcut așa, vrei înapoi sau ceva, mi le-am stopat, erau doar în cap, dar arătam de fapt că ok, tu ți-ai ales, ok, tu ai nevoie, eu n-am nevoie și așa mai departe. Erai alfa, tu trăgeai chestia asta ca un bărbat adevărat, Da. pieptul, Ei cum, nu, dar după ce postez, după ce postez, pleacă, urcă, păi e clar că băiatul Știi celălalt cum nu sunt mai... etapele prin care trece bărbatul pe despărțire, întâi, Da. știi cum au fost ele, te-ai dus la firmă, spune, da, ai vrut să, nu știu câte cazuri sunt, eu personal nu știu când, Dacă după un o milion de pauză, abonați. după o pauză de relație, știi cum atât de mare, revii iarăși. Revin, dar fac mari greșeli, multe greșeli. Dar e Nu știu posibil. dacă și eu am făcut. E un exemplu că e posibil să revii la o... E posibil și posibil din ziua în care a venit, nu ne-am mai... Dar tu crezi că... Nu mai fost, a fost diferit, nu mai fost... A fost diferit. Conștient. A fost diferit, a apărut un pic de greutate, deja apare un fel de amintiri, mai stai, dar noi am fost despărțiți, deci nu, te-ai deșit, acum... Ați încercat Dacă să nu- lăsați în nu- spate cei ce au greșeli care ați comis? Da, dacă nu scotocești un cadavru adânc, nu miroase și nu... oasele nu se duc. Apropo de război, cum era? Ți-a afectat viața? Adică, La început, da. ai avut gânduri să pleci când au început Da. să cadă bombe? Da, sigur. Povestește-mi cum tu te-ai trezit dimineața sau la ce oră? Noi... Și ai aflat momentul. Nu, vorbeam cu soția că eu cel puțin a apărut frica asta, dar cred că la toți au apărut, doream să plecăm în România. La un moment dat, Alina fiind pedagog la școală a spus, bine, noi plecăm, dar eu ca profesoară, cum îi explic elevilor că eu plec, dar voi rămâneți? E război. Sunt și alții, sunt copii, sunt de ăștia, adică noi plecăm primii, cum așa? Și a venit un moment când nu plecăm, adică eu doream să insist mai mult. La noi în vizită a venit un domn veteran de război de pe Nistru și a discutat la mine, am discutat și el mi-a povestit despre război ca și cum, băi, ăsta vine. Vrei, tu nu te ascunzi, nu știu cum acolo, vine, un timp, da. Și mi-a povestit atât de calm încât a doua zi m-am liniștit și am spus, băi, fi, aștept și eu, băi. Da, dar dimineața aia am să te întreb. Adică cum, momentul în care tu ai aflat Seara mi-am făcut de pe card din Ucraina, ne-am comandat niște scule de pescuit. Și cum am trezit dimineața și am văzut război, zic, nu mai vine. Așa am fost, adică nu mai vine aici. Prima reacție. Au venit? Că s-a început război, zic, băi, război, am auzit din... Au venit sau nu au venit? Ei, au venit. Nici banii nu s-au transferat până la urmă. Asta foarte bine. Nu, ideea e că mi-a venit gândul ăsta cu gândul că război. Hai bă, război, știi. Pe urmă te uiți ziua când zburau Bayraktarurile. Zic că, ne, ce-i serios treaba. Și ce trebuie de uns lăja, știi? Și pe urmă n-am mai uns lăja, am stat și... Dar cum, e o stare de asta parcă... Gata, dar ce să mai vorbești? Ce să mai spui? Capul ți plin de doare, te gândești la oamenii aceia, te gândești la nebunii care au pornit toată asta. Te uiți la fiecare știri ca nebunul. Apare ca o depresie de asta de COVID, cum a venit COVID-ul și la un moment dat o speriat într-așa măsură că mergeai în market și să nu stai la o distanță. Dar știi, eu tot mă prind la idee, băi, pe bună, cu câțiva ani în urmă, noi toți umblăm mască, în mănuși, în chestii. Și acum deja parcă totul e ok, știi? Trece, așa pur și simplu. Da, și păcat că și război ne obișnuim. Dar o să ne treacă obișnuința până când lângă noi mai aproape o să fie ceva și atunci realizăm. Păi da, eu tot am realizat atunci când erau conflictele astea din Libia, din Afganistan, ele sunt departe și tu nu realizezi cât durere. Mai ales oamenii sunt cu o diferență culturală de noi foarte mare, în sens că iau cultura lor, noi a noastră, dar ucrainenii care ne sunt vecini, care au o cultură asemănătoare cu un trecut comun. De exemplu, Odessa e orașul nostru preferat cu Alina. Am fost de 4 ori, cred că adică prima dată am văzut marea acolo la 19 ani. 19 sau 20? 19. Prima dată ai văzut marea la 19? Da. Wow. Și ne-am îndrăgostit de orașul, pentru că ne-au creat niște emoții nespus de mari. Și anume nu că, Doamne ferește, ce de frumos e Dubai acolo, dar nu știu, am avut o atmosferă, după asta chiar centrul e foarte drăguț. Da, am fost. E superb și vechi și...
Da, Și un pic era, bă, tu ai fost acolo și acum mă arunc rachete. Am văzut un video, apropo, din Cobleva, unde noi, Da, familia sanatoriul cel moldovenesc, nu știu cum Acolo se nu, cheamă. adică sunt multe companii moldovenești Da. și cum el tot e distrus, pustiu, nimeni. Da. Când știi că acolo se făceau petreceri în foarte multe lume. Da. Da, e trist chestia asta. Spune-mi 3 cărți, recomandări îți face. 3 recomandări de cărți, da? Mhm. Wow, și fain. Ia, frate. Am aventurul lui Huckleberry Finn. Am ajuns la jumate de cartea fraței Caramal. La 3-a parte, probabil. Da, am Cehov, ce spun, Albert Camus, Străin? da. Recomandare de film. E ca filme. 3, hai 3. Hai unul de la Balabanov, Rodovile Idei. Așa. Unul de la Scorsese, Ostrov Prokляtie. Cu toate că Prokляtых. Cu DiCaprio, da. Da, cu toate că toate îmi plac de la Scorsese și al Balabanov toate. Și unul de la Iñárritu. Sucalibor. Ăsta a fost primul așa de genul artei la care l-am văzut și wow, ce filme sunt. Underground. Da. Și prima dată zic, wow, să fac și așa filme și după asta am descoperit și alții. Serial Soprano, Breaking Bad, Better Call Saul și Ozra. 3 spectacole. Vrei la noi, vrei internaționale. Rimas Luminos. Unchiul? Da, Unchiul Vania. Человек без imeni joacă cu Cușkin. O istorie foarte simplă înainte de a juca, îmi plăcea foarte mult. Steaua fără nume. Blitz, acum, ești gata. Răspuns cu da sau nu. Ai vicii? Da. Ai trimis poză, nu? Nu, glumesc, nu a fost. Așa cu scopuri sexuale niciodată. Nu, la prieteni? Nu am așa. Dick pic-uri? Doar la prieteni, așa, ca să te mai... Hai să spun așa, eram pe Buda și m-a sunat pe grup. Pe Buda? Eram pe viceu și m-a sunat și eu zic, ce faci? Noroc. Și dar... Bine, un prieten, nu-i poză, nu scopuri. Mai ales că era bărbat. Ai interesat la spectacol? Da. În care joci? În care joc? Da, la spectacol în care joci. Dar cum se întâlni la spectacol în care joc? Poți, dau exemple. Nu. Dar la repetiție? Nu, eu vin ziua, dimineața vin la spectacol. Ai avut sex în 3, 4? Nu. Cu regret a fost. Te crezi talentat? În comparație cu cine aici? Nu știu. În comparație. Din Chișinău, da? Nu mă cred. Sunt zile în care cred că ceea ce fac pot să facă oricare și sunt zile când zic, măi, nu, azi a fost așa. Nu am un răspuns sigur. Nu știu. Ok. Ai fumat iarbă? Da. Ai înșelat? N-am înșelat o persoană cu care eram, de exemplu, într-o relație, da? Dar așa, scurti, în același concomitent, scurti aventuri, au fost. Ok. Dar în relație n-am înșelat. Ai vrea să încerci o carieră politică? Știi că, posibil, un pic mai târziu, poate vreodată să încerc. Hitler sau Stalin? Hitler. De ce? Răspunde ce... Hitler sau Stalin, deci, știi, parcă ai spus că e bun sau rău și eu am ales bun. Nu, am ales tot rău. Evident că e rău, dar Stalin ne-a ușis poporul. Hitler a ușis evrei, nu spun, dar Stalin a făcut deportările în care au ușis intelectuale și din cauza lui Republica Moldova și Basarabia e acum unde se află și nu știm ce limbă vorbim. Dacă câștiga Hitler, crezi că ar exista? Exista? Nu, în istorie cuvântul dacă nu este. Ok, da. Aia este, nu știu. Ai masturbat în loc public? Singur? Singur? Nu, singur nu, asta Singur nu. trebuie să fii dement să faci asta, dar așa când erai în doi și
Prietenul Nu, prieten, răpciu. Am soție, am... Familie sau teatru? Omă, sigur că familie. Ai avut gânduri că ești gay? Nu. Nu, Nu, ei niciodată. nu? Nu, Niciodată. nu. Ia stai, Precis. stai să mă gândesc eu așa, am avut vreodată. Mai serios te gândești. Nu, n-am avut nicio... Permanent am fost convins că sunt hetero, din simplu motiv că atunci când mi apare ceva, cum se cheamă, am un dezgust în față de... N-am nimic personal. Dar în continuare, Dar și în continuare te-ai dat la gay porno? Nu. Nu. Straniu. Nici din curiozitate nu m-am uitat. Pe bun. Îmi provoacă greață. Când ne amintesc chaturile noastre de Academia, nu știu, cum vrei, nu vrei. Glumi gayski am avut. Relație gayski. Categoric nu. Sunt de modă veche. Te-ai gândit la sinucidere? Nu am vrut, dar mă tem de chestia asta. De gând? Am avut atac de panică, da? În care crezi că mor și te temi de chestia asta, dar gânduri, să spun așa, întunecate, așa, am avut, dar nu că aș face ceva. Nu te-a dominat. Nu, a fost nu, la nu. limită, dar ai depășit, într-un fel. Da. Cum acolo, pururile aduți aminte de moarte și cam așa, câteodată mai vine că îi mor, dar și a fi dacă mori amușa, o să schimbi că îi mor peste 70 de ani. Sau, e ca chestii de astea, dar la nivel de un pic te afectează la inimă, un pic cred, dar după asta depășești ușor. Și sper să nu am așa gânduri. Dar n-am 27 de ani. Dar să știi, mai mult se referă la muzicieni. Ei, Cred că la artiști mai mult. Hai zi. Ok. Ți-e frică de singurătate? am avut o perioadă când am fost singur și nu mi-e frică. Nu? Așa. Nu mi-e frică. Tins spre a avea mulți bani. Mulți nu, nici nu vreau mulți. Deci azi l-am avut în Studioul nostru. în studioul nostru pe Silviu Boinceanu, Mulțumesc de invitație. actor, prieten, cu manioc. Silviu, mulțumesc că ai intrat. Dacă vă interesant ceea ce facem, dați subscribe și like la acest video. Dacă vreți alți actori sau oameni de artă sau... Da, scrieți în comentarii ce personalități v-ar fi interesant să invităm. Noi să încercăm să facem tot posibilul. Noi avem un public foarte vast. Da, și bugetul mare. Bugetul tot la fel de mare. Eu zic că să terminăm cu un citat, Da. celebrului Silviu Boinceanu. e celebru prin citatele lui pe TikTok. Da, noi îți lăsăm un noi link vrem de descriere. Linkul Da. la Instagramul lui Silviu jos și la TikTok-ul lui și la pagina de Facebook. Cred că asta și funcționează. am spun citatul care am pușcat prima dată pe Da. TikTok, a fost așa: e ghine să lași băutura, dar e rău să uiți unde ai lăsat-o. Și aici a fost podcast. La de final a fost drăguț.